Casa familiei Ciobanu din satul Ion Neculce, județul Iași, a fost dotată astăzi, 27 noiembrie 2019, cu mobilier. Acesta a fost adus de la Suceava prin purtarea de grijă a arhimandritului Nicodim Gheorghiță, starețul mănăstirii Hadâmbu. La descărcarea și montarea acestuia au oferit ajutor câțiva membri ai familiei Ciobanu care vor beneficia de noua locuință. Poate deloc întâmplător, primarul comunei Ion Neculce, Gheorghe Văleanu, cel ce are un rol important în edificarea clădirii pentru cei 10 copii nevoiași, a fost părtaș la acest moment emoționant. Primarul Gheorghe Văleanu a primit cu acest prilej invitația oficială la sfințirea casei din partea părintelui stareț Nicodim Gheorghiță. Implicarea și efortul firmei de construcții și al multor oameni care au răspuns afirmativ acestui proiect, zilele trecute au fost terminate finisajele, s-a montat parchetul și centrala termică. Întrucât mai este puțin timp până când casa va fi oferită viitorilor beneficiari, arhimandritul Nicodim Gheorghiță s-a străduit să o doteze cu toate cele necesare. Slujba de sfințire va fi oficiată în ziua de sâmbătă, 7 decembrie, la ora 11, de către un delegat al Înalt Preasfințitului Părinte Teofan, Mitropolitul Moldovei și Bucovinei.